Ne-am așezat aici la Mogoșoaia în 2009-2010 și inițial am mare parte din activitatea noastră a asociației pe care am creat-o în urmă cu 10 ani s-a desfășurat chiar la noi în living. Ulterior am decis că e cazul totuși să avem o sală dedicată pentru activitățile cu elevii, cu studenții și cu alți oameni interesați și am reușit să facem acest spațiu unde acum se întâmplă foarte multe lucruri. De la inaugurare aproape 2000 de persoane au trecut pe aici la tot felul de activități. Și fiindcă am vrut să fie un spațiu, Centrul Green-Mogo, un spațiu de învățare, ne-am gândit că cea mai bună metodă e să fie și o clădire demonstrativă în care să punem în aplicare cât mai multe din ideile pe care le-am avut, pe care le-am considerat bune pentru construcții ecologice, le-am pus în aplicare și vizitatorii, participanții la activitățile noastre pot să le vadă pe viu cum funcționează, cum arată, le putem povesti experiența noastră în realizarea clădirii, în implementarea diferitelor tehnologii sau soluții și în felul acesta centrul nu promovează idei teoretice, ci lucruri practice pe care noi le-am testat deja. O componentă importantă a unei clădiri ecologice, evident, este partea de energie, nu doar cum o consum, deci partea de eficiență energetică, ci și cum o produci. Și ca atare ne-am propus ca Centrul Green-Mogo să ajungă la finalizarea proiectului, la finalizarea investiției, să ajungă o clădire independent energetic sau măcar cu bilanț zero la nivel anual, să producă în cadrul clădirii toată energia pe care o consumăm de-a lungul anului. Puterea instalată a panoului este de 3 kW. În medie, o astfel de instalație produce spre 3000 de kWh anual, deci asta ar fi producția. Asta ne acoperă la nivelul clădirii, dar țineți cont de faptul că clădirea nu funcționează ca una rezidențială, adică nu acoperă nevoile a 2, 3, 4 persoane, ci e un centru de instruire unde vin foarte multe persoane, avem foarte multe activități, deci aproape are un consum de clădire comercială. Da? Și instalația asta ne acoperă între 30 și 40% din nevoile noastre anuale. Evident că iarna e discrepanța cea mai mare, pentru că atunci ai nevoie de noi și încălzirea și răcirea o facem tot pe electric, deci nu avem gaz sau alte surse de energie și practic iarna e cel mai mare decalaj între capacitatea de producție, care e mai mică iarna decât vara, și nevoia de consum. Da? Vara, în general, ne acoperă, în lunile normale, ne acoperă nevoile clădirii, ni le acoperă instalația pe care o avem. Ideal ar fi să avem măcar 5 kW puterea instalată și să avem capacitate mai mare de stocare în baterii, ca să chiar să acoperim nevoile totale ale clădirii. Noi am proiectat și am implementat un sistem hibrid, deci nu suntem on-grid, nu injectăm energie în rețea, ci stocăm surplusul de energie pe care îl producem în baterii și ca atare suntem legați la grid, de-aia am zis hibrid, dar doar luăm energie din rețea, nu dăm înapoi energie în rețea. Asta e soluția pe care am încercat-o noi și pe care o considerăm în momentul de față nu e cea mai ieftină, dar e cel mai ușor de implementat. Datorită cadrului legislativ, exact, care nu e prea prietenos cu producătorii de casnici de energie. Investiția cea mai ușoară ar fi să spui doar panouri și să fie on-grid. Deci, în momentul în care produci mai mult decât consumi instantaneu, să injectezi energie în rețea și după aceea să se compenseze cu energia pe care o iei atunci când ai nevoie din rețea. Dar asta la noi este foarte greu, spre deosebire de restul Europei, la noi e foarte greu din punct de vedere birocratic. Noi oricum
Credem că e foarte bună și soluția asta în continuare pentru reziliență, pentru situațiile în care, nu știu, datorită unei furtuni, datorită unei pene de curent, pur și simplu o zonă importantă rămâne fără electricitate. Tu, având propriile baterii, poți să faci față mult mai ușor. Suntem de părere că pur și simplu ar trebui schimbate aceste reglementări, să nu mai fim tratați noi, producătorii de energie casnici, la fel ca cei industriali. Sistem fotovoltaic complet cu baterii te duce undeva pentru clădire mică la în jur de între 10-20 de mii de euro în funcție de cât de mare îl faci, cât din nevoie îți acoperi cu el și doar o chestiune de priorități și de opțiuni, nu e o chestiune de... Nu sunt niște prețuri prohibitive. Gândiți-vă că la sistemele acestea și la baterii și la panouri au scăzut foarte mult prețurile în ultimii 4-5 ani. Dacă ar exista subvenții, dacă statul ne-ar ajuta să facem astfel de investiții, cu siguranță că ar fi și mai simplu pentru să apară, adică eu cred că foarte mulți oameni și-ar dori să își producă așa cum își produc acasă o parte din legume, să-și producă și energia. Din păcate nu suntem așa, oamenii nu au venituri foarte mari și, nu știu, un lucru interesant despre România este că oamenii care au resurse nu fac aceste investiții, preferă să investească într-un șemineu foarte scump sau în niște, nu știu, o gresie și faianță, sau o marmură sau... decât să aibă reziliența asta energetică, să nu depindă de nimeni, chiar dacă nu mai este electricitate, ei să aibă electricitate, nu realizează că este o chestiune de confort extraordinară să ai lucrul ăsta și ăsta este adevăratul lux în opinia noastră.